Echipa de creație a Teatrului Național Vasile Alexandri din Bălți a reconstituit prin spectacolul Coridorul Morții atmosfera dramatică prin care au trecut martorii evenimentelor de acum un an. Toate generațiile care au fost aici a fost un spectacol de mare suflet. S-a simțit așa o ambianță, parcă ne aflam atunci, la 7 aprilie în Chișinău, lângă catedrală, și consider că ne-a învățat acest spectacol să avem respect pentru cei care au fost uciși. Am fost și eu puțin bătut atunci și am resimțit anumite sentimente legate de acele acte violente care s-au întâmplat. Autoarea piesei, Irina Nechit, spune că trupa Teatrului Vasile Alexandri a reușit să transmită spectatorului mesajul primordial. Toți artiștii, în primul rând regizorul, au pus din sufletul lor, au pus din imaginația lor și împreună au realizat acest spectacol ritual. Este un fel de ceremonie, un fel de închinăciune celor care au fost sacrificați pe 7 aprilie. Spectacolul Coridorul Morții, semnat de dramaturgul Irina Nechit, a avut parte în această primăvară de o dublă premieră la Teatrul Satiricus din Chișinău și la Teatrul Național Vasile Alexandri din Bălți. Ce ai căutat? Noi am făcut pentru tine anul tinerii.